Campionatul European de Fotbal UEFA va celebra în 2020 cea de-a 60-a sa aniversare, iar UEFA Euro 2020 va avea o aromă unică pentru a marca acest eveniment. Europa își va deschide larg porțile pentru a primi turneul final, 12 națiuni de pe întregul continent găzduind turneul în timpul verii anului 2020. Euro 2020 va fi cel mai mare Euro dintotdeauna, un adevărat festival al fotbalului european la nivelul echipelor naționale. Se preconizează vânzarea unui număr record de bilete și al unui număr record de fani bucurându-se de jocuri pe întreg mapamondul. Pentru prima dată în istorie, toate cele 55 de asociații naționale membre ale UEFA vor lua parte la calificări, acestea urmând să decidă numele echipelor care vor ocupa cele 24 de locuri vacante la turneul final. Calificările vor începe în martie 2019, odată cu preliminariile europene, încheiindu-se un an mai târziu, în martie 2020, când ultimele 4 echipe își vor aconta locurile prin intermediul play-off-urilor. 14 țări au găzduit turneul final începând din 1960. De data asta, în 2020, un număr record de 12 națiuni europene vor coorganiza acest turneu final. 7 dintre ele vor găzdui finalele Euro pentru prima oară. Printre cele 12 orașe gazdă, Amsterdam, Baku, Bilbao, București, Budapesta, Copenhaga, Dublin, Glasgow, Londra, München, Roma și Sankt Petersburg se găsesc 8 capitale de țări. 11 dintre acestea oferă stadioane cu o capacitate de peste 50.000 de locuri. Vânzarea biletelor și a pachetelor hospitality va începe în iunie 2019. Ample programe destinate voluntarilor, precum și programe ale ceremoniilor, urmând să fie lansate tot în decursul acestui an. Vor fi mai multe posibilități ca niciodată de a fi parte a Euro. Dar Euro 2020 va oferi mai mult decât doar fotbal. Campanii promoționale, inovative și muzică inspirațională vor oferi fundalul emoțional al turneului, acestea fiind completate de 12 tururi ale trofeului care vor avea loc în întreaga Europa, începând cu startul numărătorii inverse către turneul final. Fiecare dintre cele 12 gazde este sigură că va contribui cu propria atmosferă festivă, celebrând festivalul UEFA în locații simbolice din orașul lor. Festivalurile vor oferi câte ceva pentru fiecare, clipe mari garantate pentru fani, familii și vizitatori, o celebrare memorabilă ce va fi adusă exact la ușa dumneavoastră. Euro 2020 va oferi cel mai bun fotbal pe care echipele naționale europene îl pot etala în 51 de meciuri. Roma va da lovitura de start a turneului odată cu găzduirea meciului de deschidere, pe 12 iunie 2020. Fiecare dintre cele 12 gazde va organiza 3 meciuri din faza grupelor, incluzând minim 2 jocuri ale propriei echipe naționale, dacă aceasta se va califica, precum și o partidă din optimile de finală sau din sferturi. Punctul culminant al turneului va fi atins după ce toate drumurile vor duce la Londra. Stadionul Wembley va găzdui semifinalele și finala, noua campioană a Europei urmând să fie încoronată duminică, 12 iulie 2020. O oportunitate istorică menită să construiască noi legături între suporteri, precum și țelul de a juca pentru gloria fotbalistică. UEFA Euro 2020 va fi o celebrare în întreaga Europa, pentru întreaga Europa.